Bună ziua, dragi telespectatori, bine ne-am regăsit la Drumuri Spirituale. Sunt Codruț Burdujean și, așa cum v-am obișnuit, în fiecare marți discutăm despre probleme de bioetică. Am bucuria să mă revăd astăzi în studio cu părintele Ioan Rusu de la Biserica Sfânta Paraschiva de aici, din Năvodari. Bine v-am găsit. Părinte, după o scurtă pauză, cât am fost într-un concediu palpitant, reluăm aceste teme care sunt exotice în ghilimele, da? Sunt pline de controverse. Iată, există, putem să vorbim și despre o cenzură la adresa lor. Vorbim despre niște grozăvii, despre inginerie genetică, despre clonare, despre, iată, transplantul de organe, carnetul de sănătate. Sunt probleme care ne afectează pe toți. Mulți creștini nu știu nici cum să facă față atunci când aceste situații nefericite îi surprind. Și vom începe totuși cu un sfat duhovnicesc. Cum trebuie să procedeze un creștin atunci când are niște neclarități vis-a-vis de morala, de etica creștină care se impune într-o astfel de atitudine? Evident că, așa cum am menționat și în emisiunile anterioare, baza noastră a credinței noastre este revelația dumnezeiască. Pe ea ne bazăm și la ea ne raportăm de fiecare dată când ne formăm credința sau încercăm să ne întemeiem credința noastră. Dar iată că Dumnezeu, atunci când ne-a creat, ne-a dat și această putere a rațiunii, acest dar, care poate, la un moment dat, asemenea căderii noastre în păcat, să sfideze și realitatea sau să sfideze firescul. De aceea, așa cum v-am spus în emisiunea anterioare, rațiunea umană, când a constatat că ea poate deveni suverană în această realitate și poate chiar să-L înlocuiască pe Dumnezeu în tot ceea ce înseamnă realitate, a luat decizii pe cont propriu. Laplace, așa, când a fost trimis de Napoleon să cerceteze această realitate, a afirmat un lucru extraordinar de surprinzător și care a definit oarecum știința ulterioară. Și a spus așa: am constatat că în ecuația realității nu este loc pentru Dumnezeu. Ceea ce a adus așa o stare de neliniște în rândul oamenilor, pentru că, cunoscând revelația divină că Dumnezeu este creatorul acestei lumi și a întregii existențe și mai ales al tuturor, iată că în secolul XIX se vorbea deja despre inutilitatea credinței în Dumnezeu. De aceea, avansul acesta a început cu iluminismul, când rațiunea a luat un avans considerabil și a devenit autonomă, a permis oamenilor să ia decizii pe cont propriu și, mai mult decât atât, atunci când nu crezi în Dumnezeu, când îl excluzi pe Dumnezeu din existență și din viața proprie, nici măcar viața de după această lume nu mai este de luat în considerare. Deci nu mai poți crede într-o nemurire post-mortem. De aceea această rațiune a căutat să prezerveze cât mai mult viața actuală, să caute mijloace prin care să extindă și să ducă într-un mod cât mai mult această viață trupească. Și iată că știința a reușit prin tehnica ei, căci aceasta a fost marea inginerie, tehnica, a reușit să pătrundă și în universul micro, ne referim la fizică, și în universul macro, la universul în general, dar și în universul biologic sau medicinal, în care iată că genetica actuală a făcut niște descoperiri uluitoare și ceea ce însemna în fizică atomul, în biologie gena a fost echivalentă. De ce? Pentru că decriptarea, cum am spus în emisiunile anterioare și acum facem o retrospectivă, gena deține în sine, prin acel ADN, acidul dezoxiribonucleic, deci deține în sine acea informație necesară pentru dezvoltarea sa fizică.
Astfel, ea este o cărămidă a existenței noastre biologice. Manipularea ei, pentru că decriptarea genomului uman asta a însemnat, să înțelegem fiecare funcție a fiecărei gene, astfel încât ființa umană să poată fi îmbunătățită. Pentru că, în general, scopul științei ăsta a fost, așa a fost influențat sau rugat să se dezvolte în ghilimele, pentru că omul era într-o suferință continuă. De-a lungul vremurilor, omul se află într-o suferință și într-o durere pentru că prin căderea lui în păcat el suferea foarte mult de pe urma multor boli și a multor maladii. De aceea scopul științei, și am văzut chiar din secolul XVI, se încercau remedii pentru soluționarea acestor boli. Dorința omului sau reacția lui la maladiile sau la suferința aproapelui său a fost aceasta de a găsi soluții materiale la problemele lui. Nu puteai să-i spui omului că trebuie să crezi în Dumnezeu ca să te vindeci. Nu. Chiar, cum am spus în emisiunea anterioare, Cosma și Damian au fost primii care au făcut primul transplant de organe. Deci au venit ca doctori în sprijinul oamenilor, pentru că știința în sine, rațiunea umană, trebuie să-L slujească pe Dumnezeu. Însă această tehnică pe care au dezvoltat-o ulterior oamenii de știință și prin această genetică nu face decât să repete același mesaj. Terapeutica. Vrem să rezolvăm unele probleme, unele maladii. Și acum haideți să vedem care sunt problemele, care sunt maladiile. Prima problemă ar fi aceea, cum am vorbit, despre infertilitate. Rezolvăm problema prin fertilizarea in vitro. Dar prin asta ce rău facem? Pentru că, în esență, trebuie să o spunem într-un mod sincer și onest, că această știință repetă întrucâtva povestea primordială a pomului cunoștinței binelui și răului. Ți se pun în față cunoștința binelui și răului și tu alegi crezând că faci binele, dar în același timp faci și rău. Și am văzut în repetate rânduri de-a lungul emisiunilor că în fertilizarea in vitro, chiar dacă ajungi un om, omori alte persoane, apoi în transferul de organe, consider un om mort și la fel îl omori ca să-i recuperezi organele pentru a viețui tu. Ne referim la starea morții cerebrale. Morții cerebrale. Apoi, acum, în cazul acesta de eutanasiere, pe care vom vorbi despre el, omul nu este mort și totuși noi alegem să-i curmăm suferința. De ce? Pentru că nu am găsit nicio altă soluție pentru a-i rezolva suferința și alegem să-l omorâm să nu mai sufere. Deci, și ce este grav, părinte, că auzim foarte des aceste sfaturi, în ghilimele, din partea unor doctori, chiar la spitalele din România. Aș putea spune chiar deci din Constanța. Personal am confruntat cu astfel de situație. Bunica mea era la aparate și am fost sfătuit, domnule, oricum moare, luați-o acasă. Telespectatorii pot veni cu sute de alte exemple. Puțin știu cum să se comportă în astfel de situații. Eu, în momentul respectiv, am pus mâna pe un telefon și l-am sunat imediat pe duhovnic, care m-a sfătuit: domnule, atâta timp cât există viață, nu ești în măsură să stabilești când o decuplezi de la aparate. Problema este că această atitudine care se întâmplă în rândul oamenilor nu trebuie să țină neapărat de creștinism. Este o atitudine a unui om creat de Dumnezeu și iubirea de semen nu trebuie să meargă până acolo încât a-l omorî pe cel de lângă tine ca să-ți faci ție loc vieții, a-ți prelungi viața. Pentru că vedeți cum știința încântă prin aceste tehnici că îți prelungește viața. Și atunci, iată că oricând deja sunt propuse tehnici avansate de prelungire a vieții, pentru că, așa cum v-am spus, această transpunere a organelor a deja făcut un pas avansat și clonarea ajută foarte mult în acest sens, pentru că nu mai preluăm organe de la persoanele aflate în moarte cerebrală, ci putem să le clonăm. Adică să clonăm persoana respectivă, să-i prelevăm organele și să le introducem în persoana suferindă, astfel încât să-i prelungim viața la nesfârșit. Deci iată cum s-a transpus
mijlocul central din viața sau nemurirea sufletească către nemurirea trupească. De ce? Pentru că omul, nemai având încredere în Dumnezeu și în viața de dincolo, nemai luptând ca să cultive virtuțile și viața aceasta sufletească a ajutorării aproapelui, s-a bazat pe viața trupească. Nu există Dumnezeu. Intrăm într-o altă fațadă a barbariei, o barbarie modernă, iată, într-un secol în care se vorbește în ce în ce mai mult de drepturi, de libertăți ale indivizilor, da? Într-un secol în care se vorbește cu reproși despre era întunecată a omenirii când existau sclavi, nu? Iată, vorbim de oameni, nu? Da, și second hand, de oameni de la care recoltăm organe. Ceea ce ne îngrijorează pe noi, biserica, cel mai mult acest lucru este că știința consideră că are monopolul acestei gândiri. Dar să știi că la nivelul acesta bisericesc sunt foarte mulți oameni capabili ca să pătrundă aceste taine raționale ale creației și să le înțeleagă și să le vadă și beneficiile, dar și aspectele periculoase ale lor. Pentru că în acest dialog dintre teologie și știință, oamenii bisericii sau slujitorii bisericii tot timpul ridică problemele acestea morale. Nu înseamnă că dacă un lucru poate fi făcut, trebuie neapărat făcut, ci trebuie făcut doar dacă nu face rău cuiva. Dacă face bine, trebuie făcut. Dar dacă face rău, el nu trebuie dezvoltat, el nu trebuie descoperit. Pentru că, așa cum ea și-a și propus ca să fie o știință terapeutică, să ajute omul, nu să-l omoare, atunci orice descoperire, orice tehnică pe care o abordează trebuie să fie în beneficiul omului. Dar nu în beneficiul omului în mod personal, în beneficiul omului în general. De aceea, iată că au fost întrebați teologii, da, dar voi cum vorbiți că la un moment dat s-a pus problema incestului? Și cum de în Biblia voastră scrie despre faptul că oamenii se înmulțeau între ei și așa mai departe și cum explicați din punct de vedere genetic această înmulțire în cadrul neamului, pentru că ea este o abominație. Da. Așa, în momentul actual este o abominație și s-a constatat că se soldează cu degenerări sau cu aceste mutații genetice prin mai multe exemple de natură grea. Am observat că după ieșirea din Eden a primilor oameni, a protopărinților noștri, și oamenii de știință nu sunt foarte atenți la acest episod biblic, cum îl explicăm noi. Și atunci li s-a spus așa, după ieșirea protopărinților noștri din Eden, se spune acolo în Biblie că au trăit foarte mulți ani, în jurul la 900 de ani, nu? Dar am observat și o descreștere a anilor, de la 900 la 800, la 700, la 600. Deci, iată, se înregistra o scădere a puterii de viață. De ce? Pentru că ei au explicat ulterior, după ce Gregor Mendel a decriptat acel ADN, a explicat că prin această încrucișare constantă a cromozomilor de la o persoană la alta, se produce și o degradare a genelor. Și atunci scade și perioada de viață. De aceea observăm la acești oameni că nu mai trăiau la fel de mult, de la 900 de ani. Ajungem la Iosif, care a trăit 110 ani. Deci, iată, prin această încrucișare a genelor scade și puterea de viață, pentru că se degradează genomul uman. Și atunci Dumnezeu, iată cum, în tot înțelepciunea sa, a interzis înmulțirea în neam. Nu se mai putea realiza, pentru că genomul uman nu mai putea suporta această încrucișare în neam. Și atunci a fost nevoie înmulțirea cu persoane din alt neam, cum l-a trimis pe Iacob să caute, nu? Și să-și caute soție în altă parte, nu acolo. Am discutat și în alte emisiuni despre originea divină a neamurilor, nu?
Iată cum Dumnezeu, în tot știința sa, în tot înțelepciunea sa, El cunoaște aceste probleme. Nu cred eu că oamenii de știință pot să-i dea lecții lui Dumnezeu. Nu ne-a descoperit aceste lucruri, pentru că Biblia nu trebuie să fie un manual de știință. Asta e foarte important. Nu trebuie să fie un manual de știință, dar putem să este o sursă de revelație. Putem să găsim corespondențe în acest manual despre modul cum se manifestă Dumnezeu și cum poartă de grijă omului, și omul de știință poate să vadă că Dumnezeu este atent la toate aceste detalii. Găsește aceste corespondențe științifice cu viața lui, pentru că dacă mie, ca preot, ca teolog, mi-a sărit foarte ușor în ochi acest lucru, această descrescență a perioadei de vârstă și am asociat-o imediat cu degradarea genomului uman, vă dați seama că imediat și un om de știință ar trebui să sară în ochi. Și trebuie să menționăm că numărul celor care merg în armonie cu teologia, numărul oamenilor de știință, nu este deloc modest. Noi ne-am referit de acei oameni de știință care se îndoiesc și merg strict pe calea experimentului și a și vă mai instrumentelor vă mai dau un exemplu despre faptul cum este știința acum în mâinile acestor diversi oameni de știință. Einstein avea o vorbă extraordinară. În momentul actual, oamenii de știință, prin lucrurile pe care le descoperă, sunt asemenea unui copil care este lăsat cu un briceag în mână. El riscă să se taie și să-și facă mai mult rău decât bine. De ce? Pentru că aceste adevăruri pe care el le descoperă, în starea lui în care este, nu le poate aborda și nu le poate manipula. De aceea, cel mai frumos a spus că Lucian Blaga, să nu strivim corola de minuni al lumii. Adică când contemplăm această creație, când încercăm să o aprofundăm, să intervenim în ea prin puterea minții și a rațiunii, nu este bine să luăm aceste adevăruri în interes propriu sau egoist, ci să le asumăm. Sfântul Maxim Mărturisitorul spunea că omul are datoria să-și asume această creație, pentru că el a fost creat de Dumnezeu să fie stăpân al creației. Nu un dictator, nu un manipulator al creației, ci un stăpân al creației în sensul să asume toate rațiunile creației. Însă, iată că această genetică, această știință, ce face? În loc ca să abordeze această atitudine în sensul acesta teologic, ce spune? Da, omul are lipsă în el. Din punct de vedere material, are multe carențe. Spre exemplu, îi cad dinții foarte des. Elefantului se răinuiesc dinții constant. Să luăm o genă și să-i punem în corp o genă de elefant ca să nu mai cadă dinții. Sau altui animal și încearcă, iată cum adună rațiunile creației știința, luând genele din toate animale și făcând din om nu un supra-om, ci un supra-animal, transformându-l pe om într-un supra-animal, ceea ce este de neînchipuit, pentru că omul, asemenea creației și asemenea tuturor elementelor creației, are datoria să pășească pe o treaptă superioară. Animalele trebuie să se umanizeze, iar omul trebuie să se îndumnezeiască. Fiecare trebuie să pășească pe treapta superioară. De aceea și vedem în toate animalele sau în toate elementele creației puncte comune sau puncte similare și înrudite cu natura umană. De ce? Pentru că omul trebuie să adune întreaga creație în sine și să o predea lui Dumnezeu și pe sine însuși astfel lui Dumnezeu ca să se îndumnezească. În Eden, Adam vorbea cu animalele. Deci animalele au această potențialitate de a se umaniza. Dar iată că acum în acest mediu, pentru că căderea a produs această discordanță între om și animale și întreaga creație, această genetică, care pe mine efectiv mă incită la multe probleme, caută să transforme omul într-o persoană de neconceput, de negândit,
Pentru că atunci când slujești doar trupului, sufletul nu mai are nicio consistență în această unitate. Și dacă nu există suflet, nu există viață după moarte. Dacă nu există suflet, nu există nici Dumnezeu. Și iată, ne reîntoarcem la materialism. Materialismul care ce învăța? Toată viața se sfârșește aici. De ce să mai acceptăm o morală? De ce să mai acceptăm principii de trăit când totul se sfârșește aici? Fă ceea ce îți place și simte-te bine. Iată morala vieții pe care știința poate, nu știu dacă e inconștient, dar inevitabil o stabilește. Da, iată efectele teribile ale unui demers care scapă unei etici. Nu poate afecta chiar statul nostru ontologic. Eu mă refer, și de ce spun că nu vreau să mă opresc aici, aș vrea să spun mai multe, pentru că imaginați-vă că dacă această inginerie genetică este deja în finalitatea ei, dacă atunci când decriptarea genomului uman va deveni o cartă a întregii umanități, cum este Carta Universală a Drepturilor Omului, o cartă în care toți cei care vor vrea să existe trebuie să se supună și să corespundă cu acest genom în care unii înainte de a se naște vor fi evaluați dacă pot naște sau nu, cum era pe timpul spartanilor sau al romanilor, în care trebuia să corespunzi standardelor existenței ca să existi. Apoi, dacă existi potrivit acestei decriptări a genomului uman, să ceri voie să te angajezi undeva dacă ai acele predispoziții necesare, sau dacă vei vrea să copilul tău să arate într-un fel, poți să-l modifici. Deci lucrurile acestea, spunea un filozof, spunea așa, zice, omul a ajuns să nu se mai nască după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, ci să se nască după propriul chip. De aceea, această denaturare de origine diabolică în sine înseamnă să deturneze atenția omului de la Dumnezeu și să se întoarcă către sine. Originea păcatului, a mândriei, așa l-a învățat diavolul pe om. Dumnezeu nu vrea să mănânci din pom pentru că nu vrea să fii ca El, cunoscând binele și răul. Iată și această atitudine în care vom putea să ne transformăm în ceea ce vrem noi, în cum vrem noi să fim și să ne slujim propriile interese. Sufletul nu mai are niciun rol în această existență. Sufletul, chiar dacă ei nu pot să-i nege existența pentru că ei nu pot crea o celulă vie, dar o pot manipula. Că asta a făcut și diavolul. Exact. El nu a făcut un alt om, că nu putea, dar a reușit să manipuleze omul după voia sa. Asta face și omul de știință, că atunci când este interesat, repet, știința este neutră în esență, dar atunci când este manipulată, poate să-i slujească cu bine și să ducă omul într-o direcție total nebănuită. Total nebănuită, pentru că omul, atât timp cât își dorește binele propriu, oricui îi este frică de moarte. Și atunci orice om caută să-și prelungească viața cât poate. Și să nu uităm că până la urmă iadul este absența luminii divine. Da, și Hristos, deci suferința sau solidaritatea în suferință pe care Hristos ne-a învățat-o și El când propovăduia și era aproape de cei în suferință, nu mai are niciun rost acum, atât timp cât oamenii de știință ne spun, da, eu pot să-ți rezolv suferința din fașă. Acolo am încheiat și nu mai are nicio suferință. Îl mai lasă să se nască, nu are tot omul dreptul să se nască. Da, și ajungem la întrebarea esențială, rostul acestei vieți. Biblia ne învață, este viața veșnică, este ancorarea în Hristos. Dar, atenție, și un cuvânt, m-am spus și gata. Așa, această suferință pe care noi o întâlnim în viață și care ne doare pe toți cei care suntem în viață, nu este întâmplătoare, este spre mântuirea noastră. Pentru că suferința ne învață ce înseamnă să fii milostiv.
Ori această virtute, fără această virtute nu poți să intri în împărăția cerurilor. Fără milostenie, cum ne învăța Hristos la pilda aceea cu departajarea de-a dreapta și de-a stânga a celor care au făcut milă și au făcut unuia dintre aceștia lui i-a făcut. Deci fără milostenie nu poți să ajungi în împărăția cerurilor. Iar această milostenie înseamnă solidaritate cu suferința umană. Celui care era gol l-ai îmbrăcat, celui care era jos l-ai ridicat, celui care era sete i-ai dat să bea. Părinte, încercați să ne explicați faptul că suferința este de fapt această cheie spre mântuire? Pentru că mi-aduc aminte de ce spunea Papini. Spunea că cine n-a primit o palmă pe nedrept nu poate înțelege viața, suferința de pe Golgota. Pe de altă parte, nu? Iată, nu putem, cei din afara laturii creștine, înțeleg foarte greu un Dumnezeu care nu putea mântui omul decât înțelegându-i suferința și manifestând dragostea supremă, lăsându-se pe cruce. Hristos așa a început. El a fost solidar cu suferința noastră pentru că a purtat crucea suferințelor noastre. Și El a îndurat tot ceea ce noi n-am putut îndura, dar nu a comentat. De ce? A simpatizat cu suferința noastră. Și atunci, dacă El a consimțit și a vindecat toate persoanele care erau și care au cerut ajutorul în suferință, de ce? Pentru că a menționat de fiecare dată, El a conjugat tot timpul facerea mâinilor, minunilor sale cu învățătura. Luați aminte, așa precum v-am făcut eu vouă, faceți-le și voi lor. Deci iată că nu este important doar să vezi un om în suferință și să zici, lasă că îl duc la medic. Da, îl poate vindeca, dar dacă noi nu suntem solidari cu el, noi nu putem dezvolta această virtute care este cerută pentru a ne mântui. Părinte, pentru că mai avem 3 minute, foarte puțin înțeleg acea poruncă să nu-ți fac chip cioplit. Are legătură și cu subiectul pe care am dezbătut astăzi? Da, a fost un punct de vedere în acest dialog între teologie și știință, dacă, și aici mă leg de un aspect, poate nu se potrivește pe deplin, dar întrebarea a fost dacă Eva a fost o clonă. Pentru că s-a pus această întrebare de către oamenii de știință că Eva, în principiu, a fost o clonă. A fost luată din Adam și s-a creat o clonă umană. Nu a fost o clonă pentru că, potrivit datelor revelației, și de-aia, repet, Biblia nu este un manual de știință, este doar o revelație, o descoperire spre mântuire. Și iată că din principiu, în primul capitol, se spune că omul a fost creat și apoi bărbat și femeie. De aceea, în plenitudinea lui, omul era deja bărbat și femeie, numai că Dumnezeu a desprins femeia din această dualitate și i-a separat în bărbat și femeie ulterior. Așa? De ce? Pentru că ei aveau o consistență și o constituție separată. Deci nu poate fi vorba despre o clonă, pentru că nu avea aceeași constituție genetică ca și Adam. Ar trebui să fie identici. Dar putem vorbi, părinte, nu în acest context, nu, al formării unei alte ființe, nu? Da. De un alt fel de idolatrie. Clonarea presupune replicarea identică a persoanei. Da? Deci intrăm într-o altfel de idolatrie. Prima poruncă, să nu ai alt Dumnezeu în afară de mine. A doua poruncă, să nu-ți faci chip cioplit. Să medităm la ceea ce ne-a învățat astăzi Părintele Ioan Rusu, de aici, de la Biserica Sfânta Parascheva din Năvodari. Îi mulțumesc pentru aceste învățături și ne revedem mâine de la aceeași oră. O seară binecuvântată, dragi telespectatori. Doamne ajută!